că nu există, să existe prea puțin ghizi de turism local și național care să se ocupe să ducă turistul până la urmă în delta sau să arate aceste frumuseți. Problema pe care o aud ridicată tot mai des este aceea că e nevoie de niște cursuri de lungă durată, 9 luni pentru a fi ghid de turism național, pentru ghid de turism local sunt probleme în găsirea și identificarea lor, pentru că un om care știe delta nu poate să fie și ghid autorizat. Ce faceți dumneavoastră ca ministru sau ministerul pentru a face acest proces mai rapid și pentru a, eu știu, a debloca această situație? În primul rând, dați-mi voie să vă spun că o să încercăm, cu siguranță o să descentralizăm tot serviciul de acte, de emitere a actelor de reglementare, inclusiv de licențierea a ghizilor, către autoritățile locale, către consiliile județene. Ei cunosc cel mai bine situația, știu cum să o managerieze cel mai bine. E greu să vii de la București să spui cum se face turism, nu știu, în satul mare, într-o anumită locație, în Sibiu, în Tulcea. Și atunci o să mutăm decizia către autoritățile județene, care cu siguranță o să managerieze mult mai bine decât o face. Bineînțeles că da, bineînțeles, dar să nu afectăm calitatea, pentru că nu trebuie să scoți, nu știu, ghizi pe bandă rulantă care să nu fie profesioniști și să nu știe să îndrume turiștii. Adică trebuie să găsim acea finețe, acea balanță între a reuși să emitem aceste acte cât mai repede, dar să nu facem rabat la calitate. Este important. S-a mai discutat astăzi despre o altă problemă la fel de importantă, nu numai pentru Delta Dunării, dar în special pentru această zonă, și anume aceea ghizilor de turism, care au nevoie de o perioadă lungă de școlarizare, care sunt foarte puțini, în special pentru această zonă, care are atât de multe de oferit, și atunci când ai nevoie să aduci turiști, ai nevoie și de ghizi de turism. Cu ce credeți că puteți să-i ajutați în acest sens și care va fi direcția pe care mergeți pentru a sprijini, eu știu, formarea ghizilor cât mai rapidă și, de ce nu, una care să aducă mai mulți turiști aici în Delta? Vedeți, din păcate Delta este destul de sărac în ghizi de turism local. Săracă, hai să spunem, motivele sunt complexe, atât din punct de vedere financiar, pentru că cea mai apropiată școală pentru ghizi de turism este la Constanța, ceea ce implică costuri de deplasare. Faptul că un curs durează cel puțin 9 luni, din nou, implică o serie de probleme. Pe de altă parte, e o problemă a personalului, a resursei umane care își dorește să devină ghid de turism. Acum 3 săptămâni, cred, dacă nu greșesc, Asociația de Management, alături de Federația Națională a Ghizilor de Turism și alături de unul dintre ghizii de turism, spun eu, inimoși din Delta Dunării, am organizat un infotrip pentru o parte din ghizii de turism la nivel național și cu un seminar unde s-au tras concluzii, spunem noi, importante pentru ceea ce înseamnă dezvoltarea activității de ghid de turism în Delta Dunării. Una dintre măsurile care vor fi și sunt susținute de Asociația de Management și nu numai, dar și de autoritățile locale, și aici mă refer la Consiliul Județean, e de crearea unei asociații a ghizilor de turism în Delta Dunării și, împreună cu rezervația Munții Măcinului, o asociație a ghizilor de turism pe tot ceea ce înseamnă destinația turistică Delta Dunării și Dobrogea de Nord. Deja am inițiat dialogul cu responsabili la nivelul celor care organizează cursul de turism pentru a organiza un curs de ghiz de turism în Tulcea. Examenele, bineînțeles, urmând a fi susținute la Constanța sau la București, dar evident că prin organizarea la Tulcea unui astfel de curs vom veni în întâmpinarea celor care poate nu își permit din punct de vedere financiar în acest moment să se deplaseze în alte zone ale țării. Dacă ar fi să enumerăm, eu știu, 3 calități principale unui ghid de turism specializat pe Delta Dunării, care ar fi acestea, pe scurt? Pot să îndrăznesc să spun că o activitate de turism începe cu ghidul și se termină cu ghidul. Între există zona de cazare, zona de alimentație publică. Ghidul de turism este cel care creează povestea, este cel care vine în întâmpinarea visului turistului, îl îndeplinește și îl face să revină. Un ghid de turism care să povestească locurile, să știe să prezinte locurile, nu face altceva decât să vină în întâmpinarea eforturilor atât a autorităților publice locale, cât și a partenerilor privați, pentru a dezvolta și a aduce turiști
din data aceasta educați. Ghidul de turism are și un rol educativ important. Un turist în Delta Dunării este important să cunoască ce înseamnă Delta Dunării, să înțeleagă ce înseamnă comportamentul în Delta Dunării, iar ghidul de turism e cel care are un rol important în acest sens. Avem nevoie de ceea ce a spus de ghizi, da? Deja asociația a avut o întâlnire cu toți ghizii din județul Tulcea și a constituit sau urmează a fi constituită Asociația Ghizilor. Trebuie să se îngrijească în speță, dacă vorbim despre ghizi, chiar de școlarizarea noilor ghizi, deci să se ocupe de toată problematica, să ne o ia din spate administrațiilor, nouă administrații județene și oricare ar fi ea, la nivelul județului Tulcea, să ne ia din spate din sarcinile pe care le avem pe promovare și dezvoltarea turismului. Administrațiile nu întotdeauna fac cele mai bune lucruri, nici nu se pricep să facă aceste lucruri. De aceea, cred că acest organ este menit să facă aceste lucruri la un nivel mult mai înalt decât l-am făcut noi până acum, astfel încât să ajungem acolo unde ne-am dorit cu toții, la un turism performant, de calitate, astfel încât să devină, eu vorbesc de Delta Dunării și putem vorbi de turismul românesc, o permanență a turistului străin și a turistului român.